Câțiva dintre ei care sunt foarte nemulțumiți, astăzi chiar m-a contactat o doamnă care are doi copii minori și era foarte revoltată și spunea că face orice, iese în stradă dacă trebuie și atunci trebuie să ne mobilizăm cu toții pentru că nu poate rezista fără apă caldă. Noi luăm în calcul, Uniunea Asociațiilor de Proprietari studiază această variantă, dacă Ploieștiul va rămâne fără apă caldă, noi luăm în calcul ca să manifestăm în stradă, să ieșim în stradă.